și pam pam, ha, pam. Astăzi mă joc Roblox Test Emotes și o să testez niște emoturi. Deci, haide să începem de undeva. Mă fac în tank. Tancul. Bă, chiar că sunt tank. Chiar că sunt tank. E bine, că mi-am pus o bazucă pentru mână. Asta este emotul perfect. Am nevoie de 50 de Robux pentru asta. Dar eu sunt tank astăzi. Nu mai joc astăzi, jucați tankul. Asta. Nu ești. Ascend. Zbor. Idoi, eu fufu. Doamne. Aura. Aura. Toc, sumara, ichadai boila, toc, tu junta, comai mi da, tu roveu, comaya, tiro dudara, comaya, hambale dora. Pară. Îs Lucas, para, îs o pară. Adică fructul meu preferat. Para, sunt o pară, sunt o pară, sunt o pară. Pară, sunt o pară. Oameni, Taylor Swift. Box stop. Box stop. Sunt aspiratorul robot. Stai. Nucleauro dinozaura. Sunt nucleauro dinozauro. Știți brainer-rotul ăla italian, nucleauro dinozauro? Păi, eu sunt nucleauro dinozauro. Nu știu de ce un pumn de-al meu e acolo și un picior de-al meu e acolo. Dar sunt nucleauro dinozauro. Haide, mai fac un emot și se termină. Stai. Merg sus în jos. Au. S-a terminat videoclipul. Deci că da, dacă mai țin mult, gata. O să merge videoclipul. Deci o să îl postez. O să-l postez la, nu știu exact de ceas, dar văd 1421, dar haide gata. Îl opresc, dar trebuie să fac ceva. Deci rapid sus. Gata.
În 3 secunde o să o lasă. În 3, 2, 1 s-a terminat videoclipul, nu mai ai la ce să te uiți, da, doar la celelalte videoclipuri de ale mele, da, îți spun să te uiți să dați like și subscribe și clopoțelul ăla. Deci, gata.